departe. Totul se leagă cum scrie la carte. Lumea din jur nu e ceea ce pare. Toate-s reale și toate sunt imaginare. Înțelegi atunci când e greu. Sunt pregătit să fiu primul mereu. Încă e destin. Da. Problema e că ar trebui să mă pun la pescuit. Bă, am mai găsit un cufăr. Am mai găsit un cufăr. Și pământ, bineînțeles. Și un scrap. Și un cap de mort, GB. Un ce? Un cap de mort. Nu, doamne, asta e păcat. Aici poți să-ți adun florile să vii să le pui aici. Dar cum dracu sare acolo sus? Nu știi? Nu prea mi-are, dar văd pe aici o ceva. Cred că trebuie să ne cățărăm. Sărim aici. Sărim aici, aici. Ia uzi, you can fly. Dar nu o să găsești nimic pe insula asta. Hai mă încoace. Hai mă încă. Hai încă. Treci în casă, te mângâi. Uite, ți-am găsit și flor, mai GB. Nu fugi! Nu fugi că tot te ajung. Când Hai. te prind, te rup Mușcătură în... pentru două sulițe. Hai încă, hai. Hai mă încă. Băga mea-i mâna la... Nu, nu. Acolo n-are voie. Las pe abonat să completeze, mă. Acolo n-are voie, numai o singură persoană. Hai mă, că ne treabă mâncare, mă. Bine că... Ah, Vine după mine, țăranul. normal. Am nu mai vine încă. Răiernea, mă. Bă, asta nu-mi place că stă liber aici. Ce? Ce Dumnezeu mai putea pune? Sand. Bă, dar scândură are? Are și scândură. Scândurică. Bă, nu mai arunca toate gunoaiele mare, bă. Vezi că vine aia Greta, care nu stă gunoaiele aici în apă. Și să vezi atunci ce face cu tine. Hai mă, hai. Bă. Hai să mai folosim din... Așa. Bă, mor de foame, GB. Ce tu? Mor de foame cu mâncarea în față, mă. Cum pot să fiu așa de boncalău, mă? Să am mâncare la discreție aici, Ce grătare discreție numai că de nu avem la discreție, că bă, m-a omorât pasărea. Foarte bine făcut. Să vin după tine? Nu. Nu, că ți-ai dat respawn. Mai ai iteme. Da. Uite, am mai făcut 2 cufere. Pe partea cealaltă e de lutat, așa-i? Sub apă oare. Da. Hai că mă duc încet încolo. O să le pun undeva pe aici să nu ne încurce, mai GB. Ca să putem băga tot în ele. Bă, ce-ar mai fi de făcut? Ala-i. Ar fi multe de făcut wall-ul ăla dacă... Nu putem reuși să omorâm capra aia, să luăm lâna de pe ea. Nu. Hai numai cu...
Da, bine, net launcher-ul avem. Ăla e ușor de făcut. Dar prima oară trebuie să facem un arc și săgeți, mă, Gibi. 2 wine good. Unde era wine good? Aici e mâncarea, mă. Ia fii Uite, atent că aici nu ai mai wine găsesc, good-ul. mă. Ia, Seawood-ul. pleacă de aici. Închide cufărul. Wine good, să punem la topit. Bag aici, bag aici. Uite, avem și peine. Să-ți faci, nu știu, un coif, ceva, ce vrei tu. Am mers după loot. Deci aici în fața ai lootat-o, da? Bă, pe unde am apucat? Eu am căutat iron. Aici unde sunt corale nu-i nimica. Hai că aștept să mi să schimbe aia. Vezi, ce ne trebuie să facem ăla de oxigen? Hai că mă uit imediat. Nu mă o clipă, Gibi. Și rotat. Hai de capul meu ce e aici. Uite, iron. Cred că am găsit 5 iron. Ia-le, ia-le, ia-le pe toate. Da, numai o să dureze un picuț. Da, 5 am găsit. Bun, hai cu wine good-ul. Bun, 4 rob, 6 plancuri. Unde erau plancurile? Aici. Hai că mi-am craftat arcul. Fii atent, pentru Eu acum oxigen, marcul care strage cu arcul. Avem 6 Da. săgeți. Bem o dușcă de pălincă 4, 8. și... Nu, mă, bă, idiot îs astăzi, mă. Tot timpul mă fac treaba asta, Ce ai tot timpul făcut? arunc apa astăzi. Dar lasă apa cât timp ai cocos. Hello, Hana. Please subscribe, man. And thank you for your comment. Ana, e abonat și la mine. Hello. Let's go. Cât vine au mai rămas? Ce? Vine. Cât a mai rămas? Bă, eu mai am 2. Ne trebuie 18 bucăți. Ho, mai sunt 10 de topit. În Eu total. am 9. Aia că trebuie topit, Gibi. Hai că mi s-a făcut apa, Scrap. Bun. Mă duc după pufferfish. Duce. Uite că am mai găsit vine-uri. Hai că prindem toată furtuna, toți norii. Am 6 săgeți, E bun. trebuie să-l fac. 18. Bun, am vine-urile pentru să facem kitul complet de oxigen. Să ne facem 2 tuburi de oxigen amândoi. Ah, bun.
Îți trebuie o sticlă și după aia îți trebuie sticla și încă 5 wine-uri pe cap. Întrebare, Tu, Clay o mai sticlă în trebuie? plus este. Ce să fie? Clay ne mai trebuie? Tot. Ia tot ce poți. Da, știu ce zici, numai nu prea merge. Toate materialele îți spune GB. Să le avem. Mai ales că suntem sărăchii. Îmi trebuie și vin cu wine-urile astea. Să le băgăm la tupit, să ne facem... Dacă îmi caut prietenul meu Pufferfish. Bă, flipperul relativ te ajută să nu-ți mai repede în apă, așa-i? Ce? Flipperul, Șlapie da. vers? Da. Na, fii atent că pentru ăla să-l facem, ne trebuie 5 wine-wood-uri și seaweed 6 bucăți. Dar prima dată facem ăla de oxigen să putem sta mai mult sub apă, nu? Da. Unde-s Pufferfish-ii, mă? Băi, eu încă n-am dat Where niciun. are the Pufferfish? Ana, don't forget to push the subscribe button. I think he did that. Bă, da. Uite, Pepe. Bă, nu găsesc Pufferfish, GB. I cannot find the Pufferfish. Where the fuck is Pufferfish? In the ocean. In the ocean. Ce Dumnezeu e acolo? Ma. Nu știam ce Dumnezeu e pe acolo prin apă. Uite-l. Nu te umfla, nu te umfla. Oh, l-am prins, GB. GG. Am luat numai un exploziv. Și cât e sărbă? Stai, să vedem. Unde e ei? Unde e ei? Unde e ei? Mai e barca. Net launcher-ul? Unde e mai aia de prins? Plasa? Da. Bă, da. Unde Dumnezeu, dai net launcher-ul? Ok, și aia de prins? Nu cred că trebuie și din ala. Bă, trebuie să-i dau research prima oară, mă, GB. Dacă te uiți la ăsta, Păi pentru net launcher avem materialele. păi da, avem materialele. Dar pentru plasa trebuie dată încă la research. Nu. Let's go, let's go. Go, go. Hai să văd dacă mai reușesc să prind un Bă, eu am Papa totuși o Fish. întrebare la tine. zi din prima. Ai mai dat din când în când câte un save? Nu. Foarte bine. Zici tu că mi se întâmplă mie să se blocheze racheta asta mea de... Bă, n-am zis că ți se întâmplă ție să se blocheze, ci poate fi de la server oricând un... Asta. Da. Adevărat, când ajung înapoi pe raft, îi dau save. Să-mi aduce aminte dacă uit ca bou.
E o chestie n-am mai văzut. Băi, trebuia și cu besul. Ce, nu ți-ai văzut pretienul de mult? Dar m-am mirat eu că e prea liniște. O sub apă, a? Nu, Ai, și o să mor de foame imediat, băi, Gibi. Și încă nu se face dimineață. Let's go! stat aici lângă grătar și n-ai pus un lemn pe foc la peștii ăștia. Așa-i? Hai mă, nu asta. Ți-am luat un silver algae. Only for you. Today. De pe drumul, da, și bine, mi s-a spart sulița. Ai, da. Mai avem pe undeva plastic. 2 bucăți. No. Prin cofere nu magic. Spart un plank. Handicapatul. Hai că vin la asta să-ți dau safe-ul. Să mănânc ceva, că mi s-a oprit și muzica, trebuie să-i dăm drumul înapoi. De fapt am o lebeniță aici. N-are nimic dacă dau safe de pe insula, așa-i? De partea mea nu. Oricum, Hai că oricum îi mai dai și tu, aici. oricum îi mai dai un save înainte să ieșim. Da, da. Of course, my horse. Save the world. Și... Sorry for the black screen. Ok, hai că mi-am potolit și mâncarea. Bă, sincer, asta trebuie să le facem. Ziceam Poate să respawnează și pufferfish-ul ăla în cotură să-l mai iau o dată. un din asta pentru Ce trash. câte săgeți mai am. Hai că am făcut frumos la vievuri. Cât ai? Mulțumim frumos pentru susținere. Cât ai? E, nu țica, mă. Nici e ciudă. Hai mă, să dau denumirea rechinului. V-am zis viev. N-am zis like-uri. Așa că ai răbdare. Ai răbdare că te împuși cu arcul. Haide, haide, unde e raftul? Am se face dimineața sau se face zi? Dimineața. Noapte, mă. Dimineața. Bună dimineața, îți doresc șarchi, hai Bă, să-ți dau. Oricum plouă. Nu mai cânta nici și tu, mă. N-am observat că e de ademenit rechinul. Că vine încolo, spang, spang. Ala-i! Ăla mă mușca pe mine. Și te bucuri? Ce-ai în cap? A, de ăla de pufferfish. Hai ia wine-good-ul ăla de acolo. Vezi că era jos. Le-am Că luat. ți-am adus aici la wine-good de... Să râgâi numai wine-good.
să-ți faci apă bea, puii mei, dar nu pui înapoi. N-am băut apă. Țăranule. N-am băut un strop. Țăran ce-ai făcut. Trebuie să te suport aici pe raft cu mine. Normal. E mâncare? Așa, mă. Și-mi place ghechine. Cum l-ai pus tu pe vasule, pe grătar? Ce-am zis că fac dacă tot am venit până aici? Trebuia să pun aia, mă. Trebuia să pun aia la ăsta de la aruncătorul de grenăz. Pot să fac un E- oxygen battle să mă duc mai departe după iron ore-uri. Da. Duce și culege tot de pe mare. Bun. Ăla, ce frumos ești. Zici că ești desenat cu stânga să moară Gibilana. Hai că te și intru pe live să văd. Nu intra pe live să Da, strici da, da. live-ul. Da. Cum ar fi să pui chestii explozive pe foc? Bă, trebuie să mă întorc înapoi. Întreabă... Bun, și atunci dacă îl punem asta la research, avem și net canisterul. Hai să craftez eu net launcher-ul. Bine, dacă aș avea toate materialele. Să viață, multe materiale trebuie aici, mă. Tu ești de civil. Nu. Prechinașul. Hai mă, mai dați niște like-uri acolo. Haideți cu like-urile, cu subscribe-urile, cu... Ce vreți voi, numai să veniți? Da, să ne întâlnim cât mai des aici pe live. Să crește comunitatea. Nu uitați, cine mai vrea să joace, cred că încă un player sau doi mai intră cu noi pe raft. Cine mai vrea să intre să joace cu noi, avem linkul de la Discord în descrierea canalului. Intrați acolo și stăm de vorbă. Pietre n-are rost să mai adun, așa? Nu, numai un rechin ar trebui să adunăm, că mi-a mâncat barca. Acolo ești, eu am plecat deja de mult. Da, știu că aici n-am... Ce n-am? Surița. Trebuie plastic și lemn. Nici tu plastic, nici tu lemn. Balem n-ai. Lemn este și o leg de plastic. Hai că asta fac înapoi. Și atât, că de restul mă rășești. Ce ai zis că răcești? Mă rășești, mă, Gibi, mă rășești. Când ai timp, fă și tu curat în boxele astea. 10 euro. Bă, iar n-am loc, mă. Explosive Powder Research. Unde ești? Aici. Să învățăm și netul. Și bineînțeles că ne mai trebuie un Explosive Powder. Și 4 pietre, 4 frânghii.
Că mă duc să mai caut un pufferfish. Că sătul. Îs frumos gras. Preținătoră chinuie aici cu mine. Foarte bine. M-au mușcat iară de cur. 3 țari neamă, cotlete face ce bidancie. Uite, pufferfish la mine. Stai că nu știu unde ești, nu te Stai că- apropia de el că Stai că ies îl la bubui. suprafață. Îl bubui GB. Hai că vin pe margine. Nu, stai pe raft. Deci unde Că e nu vine după raftul? tine. Cred că am luat-o în direcția aia altă, s plecat de la raft. Hai înapoi la raft. Nu vine înapoi că-s departe deja. Știu eu locația lui pe aici. Sper să mai fie. Că se respawnează, Ce mă, parte ai GB. mers? Pe dreapta sau pe stânga? De la raft tot în față. Unde e? Tot în față ți-am zis mult. Nu mă, pufferfish-ul, uite la aici. Dacă eu îl caut pe aici sub apă, pare că nu-i. Hai mă, cer direct la mine. Nu e acasă. La Chinie, numai că nu știu unde ești. Hai înapoi la raft. Stai că vin acum. Și unde îi ăla de topit? Uite ce pe stânga. Trebuie să mă vezi cum tot sar din apă. Ești lângă raft? Nu. Dar văd raftul de unde sunt eu. Sper că n-am trecut pe lângă tine. Dacă te-am văzut. Te-am ginit. Să văd unde dracu e pufferfish-ul ăla. Aici e jos. Sub mine. Uite. Unde e jos, mă? Aici e. A, hai de acolo că-l caut eu. Uite la acolo jos. Unde dau cu... Îl vezi acolo jos? Nu. Jos, mă, jos. Da, l-am văzut. Stai să-mi iau oxigen. Hai înapoi sus. Îți, Da, dau, aia ma- e. îți dau masca. Nu mi-o dacă... Da. Ce? Mai am 2 săgeți și nu cred că-l fac. Da, nu mai am. Nu mai am săgeți. Bă, și nici n-am putut să le iau. Băga mea și piciorul. O să mor. Ți-am zis hai că îți dau masca. Bă, ce ciudă mii, mă. Mi-am mâncat și săgețile. Și nici paste de pe fund nu le mai găsesc. Bă, Gibi, mă. Numai tu ești de vină. Nu? Te contrazic, n-ai vrut masca. Cred că merge mai departe, că deja am săturat de insula asta. În afară de pietre și nici colo câte un material nu cred că mai e. Păi nu, ar fi pufferfish-urile, dar alea mai găsim și pe altă insulă. Și bine, caprele. Da, bine, Să ne da, facem, da. dacă reușim să facem alea toate din blană, suntem blană.
Hai că vine înapoi și continuăm aventura mai departe, mă, GB. Mhm. Îi dă pe valuri. Uită-te în jur, privește departe, totul se leagă cum scrie la carte. Lumea din jur nu e ceea ce pare, toate sunt reale și toate sunt imaginare.